Copiii n-a de când te-am mai văzut. Ce mai faci? Copiii ce fac? E, bine. Dar ce-i cu tine? Te văd cam tristă. Spune-mi, poate îți pot fi de vreo folos. E, ce să-ți zic? Am ceva pe suflet. Conștiința nu-mi dă pace, n-am liniște, nu mai pot. Dar ce s-a întâmplat? Spune-mi. E, nu știu dacă mă înțelegi. Spune-mi ce ai pe suflet. E vorba de bărbatul meu. Trebuie să ne despărțim. Să vă despărțiți? Nu se poate. Haide să stăm undeva. Căsătoria se face pe piață. Ce a unit Dumnezeu, nu o să nu despartă, să spune Sfânta Carte. Vă înțelegeți bine. De ce motiv trebuie să vă despărțiți? Păi, cum să-ți explic? Potrivire de caracter. Potrivire de caracter? Poate e nepotrivire de caracter. Ba, așa cum ai auzit. Potrivire de caracter. Nu înțeleg nimic. Vă potriviți și vreți să vă despărțiți. Of, nu înțelegi nimic. Trebuie să ne despărțim. Tot ce face el, fac și eu. Uită el de rugăciune, uit și eu. Dorm eu mult duminica, doarme și el. Și uite, așa amânăm plecarea la biserică până întârziem. Mint eu, minte și el. La fapte bune, eu mă lenevesc, el nici că înaintează. Se repede la mine, mă repet și eu la el. Ce să-ți mai zic? Tot ce facem nu este bine. Da, da, înțeleg. Ne potrivim la rău. Nu e bună căsnicia noastră. Ne despărțim. Dacă vezi tu starea asta a lucrurilor, dă tu pasul mai întâi spre bine și să faci și el la fel. Doar vă potriviți. Să facă el, că el e cap de familie. Și el ce zice? El zice la fel, că eu să fac pasul înainte, că femeia e îngerul păzitor al casei. Și nu ți-e teamă că așa o să vă pierdeți amândoi? Ba da, tocmai asta e că mi-e teamă. Mi-e teamă mie, e teamă și lui. Știi ce zic eu? Ar fi mai bine să mergeți la cineva care ar putea să vă dea un sfat mai bun. Eu nu sunt în măsură să... Mergeți la un om duhovnicesc. Printr-un om duhovnicesc, primiți sfatul ca de la Dumnezeu. Amână el, amân și eu. Neliniștea cea bună este semn al așezării celei bune și neadormite a conștiinței, cea care fără menajamente mustră. Soluții sunt multe la problemele noastre, însă este nevoie de lumina învățăturii lui Hristos pentru a discerne calea cea bună.